Salutare toată lumea și bine m-am găsit la un nou video după acest canal. Astăzi vom face top 5 lucruri care nu le știi despre Minecraft. 1. Patul în Nether explodează. Încercați și voi. 2. Dacă în fața ta este o bucată de geam, o bucată de glet și TNT explodează în fața bucătei de cam așa, pardon. Dați-mă datele să-ți ia. Al treilea lucru. Un creeper, dacă explodează într-o pânză de păianjen, nu se va întâmpla nimic în jurul lui și nu ți se va întâmpla nimic ție. În Minecraft, când alergi, nu alergi foarte repede, adică pentru mine. Și ai nevoie de niște gheață, niște blocuri și niște tractori pentru a construi chestia asta. Când alerg pe ea să sari. Și uitați-vă care este diferența. Și încă o dată. Pardon. Iar pe ultimul loc, pe locul 5, din lucruri neștiute în Minecraft, este un fel de catapultă. Deci pentru a o construi ai nevoie de niște găleți cu apă infinită și apă infinită, niște blocuri, niște TNT, un fence, orice fence doriți, niște redstone și 3 lipitere. Mă rog, am aici 4. Și îmi priviți cu mare drag ce se va întâmpla. Ok, bun fraților, dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să apăsați butonul de like, așa mi-arătați mie susținerea voastră și pentru a mai posta videoclipuri. Dacă v-a plăcut acest video de top 5 lucruri care nu le știai de Minecraft
Și înainte de a face hit în comentarii aceste lucruri, toată lumea le știe și aia. Eu am făcut acest videoclip pentru începători de Minecraft, adică pentru cei care s-au apucat de Minecraft de o săptămână. Ok. Și vă rog, fără hate în comentarii, să mă ajutați la alte videoclipuri. Și chiar v-aș ruga să apăsați butonul de like. Nu știu dacă ați înțeles cum se construiește chestia asta. Trebuie să pui blocuri așa, TNT pe lângă, apă, un fence, de-astea, am uitat cum se numește, dar în fine. Și vreau acum de final pentru voi să fac eu repede ceva cu TNT. Ok, facem repede și noi ceva cu TNT. Ceva amuzant. O să fac pentru voi. Pentru voi o să fac. Dați așa. 60 de TNT. Hai că e bine. Dați aici încă câteva TNT. Ok. Și acum o să revin imediat.